Care este? Oana, despre ce este vorba în partea asta? Răspunsul scurt este așa. Când gătești tu, Julio, ce ai zis că pui? Suflet. Suflet. Și păi și sufletul. când mai e și sărbătoare, și e Crăciun. Inimă, suflet. Și cântec. Și cântec. Gata, și cântec, și poveste. Pentru că ce fac acești oameni este să țină vie tradiția spaniolă, muzica veche, pentru generația tânără. Ceea ce ne urăm și nouă. Ce mai trebuie? Să mâncăm? Nimic, să mâncăm. Eu Primul perfect la capitolul e ăsta. Hanuca, pentru Așa. că practic până acum au optat după ele. Va fi foarte greu să dăm rețetele. un șef cum sunt astea. Arată incredibil de bine. Deci felicitări. Mă simt mega răsfățat. A ver qué dicen los españoles, ¿eh? Noi suntem români, con vos. Atención. Tu știi că legiunile lui Traian care au cucerit Dacia au fost hispanice, de fapt? Iată. Traian era spaniol. Iată. Din Sevilla. Nu e așa că se mănâncă pește de Revelion. Da. Noi acum suntem prevăzătorii, gătim și pentru Crăciun și pentru Revelion. Eu pur și simplu m-am îndrăgostit de rețeta asta spaniolă, care e bască. Pește pe un pat de cartofi cu ceapă, cu usturoi, dar cu vin și, atenție, oțet. Folosim un vin pentru un pește? Folosim? Da. Ne trebuie un vin alb sec. Un vin alb sec. Mai mic și ți-l dăm pe ăsta. Gata, ne mutăm noi pe usturoi. Uite, ce faci? Nu, sunt... Ce ești? De la Mancea. Acești oameni m-au făcut membru de onoare al formației lor. E verdad? Calidad de membru de onoare, eh? Domnii au zis că e pentru mine și eu am zis că e pentru el. Contigo aprendí a conocer del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambio por ninguna. Aprendí que puede un beso ser más dulce y más profundo. Puedo irme mañana mismo de este mundo. Y cosas buenas yo contigo las viví. Gracias. Și acum poți să-mi traduci? Da. Vino aici, vino aici. Zice așa. Că? Cu tine am învățat că poți să vezi și lumina din partea cealaltă a lunii. Am învățat că săptămâna poate să aibă și mai mult de 7 zile. Uite asta, chiar asta. Că un sărut poate să fie și mai dulce și mai profund. Dar cel mai mult zice așa, că prezența ta nu o schimbi pe niciuna. E despre mine, cred că ai înțeles. Clar. Eu sunt vede cu ochii Eu liberi. sunt personajul. Ser más dulce y más profundo. Că aș putea să plec și mâine de pe lumea asta, că lucrurile bune deja cu tine le-am trăit. Da. Ce se întâmplă aici cu bucata asta de miel? De miel de mare. Miel de mare este caracatița. Așa. Y se face en un pulpo a la gallega. Înseamnă caracatița estilo din Galicia. Știi câte picioare are o caracatiță? Câte vrea. Oh. Cine mănâncă știe. Bravo, mami!
Matematică. Ia auzi-o. Tu n-ai... De ce mi se pare că ziua e mare și problema grea? Mă ții de veche și nu mă lași în pace. Vrei să mă doară capul foarte rău de tot. Of, matematică, tu n-ai milă deloc. Nu-mi dai tihnă nici noapte, nici zi. Of, matematică, câte ori tot strâng, tu mă faci ba să râd, ba să mă doară capul. Da, ți-ți place matematica? Puțin. E frumoasă, dar uneori mă doare capul. Așa se întâmplă. cu Pentru că lucrurile face matematică de matematici. performanță. O doare Aia. capul numai la clubul de supermate. Nu Ia. se pierde nimic. Fiți Ia aici uite. așa, Ia cu uite ce am mirosul, făcut aici. ceea ce nu se... Ia, Ce ai făcut? ia ziceți. Sărbătorile în Ia. familia voastră cu siguranță sunt Hai că grele, am cum am spus la făcut. început. Dacă nu faci treaba asta... Mamă, eu sunt român. Hai. Deci ia. Doamne Sfinte, cum e peștele ăsta. Wow! Așa să ne fie când o să ne fie mai greu. Doamne ajută.